să ai ochi la spate, că nu știi de unde vine vreo perversitate. Aici unde sunt, timpul greu mai trece, nu poți să rezist de n-ai sânge rece. Și să stai în gardă, să ai ochi la spate, că nu știi de unde vine vreo perversitate. Am început averea să nu mai prețuiesc, să fiu în libertate e tot ce îmi doresc. La câtă pedeapsă eu am săvârșit, mi-am dat seama că doar pentru bani eu sunt iubit. Dacă aș fi sărac nu mi-aș vedea dușmanii, dar îi văd cum vin odată cu banii. La orice bag notă și la orice bani, eu mai trec pe listă câte un dușman. Da, le